printre primele din obiectivele noastre pe care le propunem noi să le realizăm în cadrul primăriei municipiului Chișinău sunt reforma administrației publice locale. Această reformă, care este absolut obligatoriu pentru buna funcționare și pentru funcționarea principiului autoguvernării colectivităților locale, este foarte și foarte importantă. Anume, descentralizarea fiscală, economică, asigurarea cu deplinătatea financiară a autorităților publice locale este chezășia oricărui succes a acestor colectivități. Acest lucru trebuie colaborat cu autoritățile publice centrale, cu Parlamentul, cu organul legislativ, astfel încât această autoritate publică locală să poată fi descentralizată din punct de vedere financiar. Doar acesta este unicul succes care poate fi atins în oricare administrație, inclusiv cea municipală. De asemenea, vrem să scăpăm, stimați prieteni, de acei funcționari corupți, acei funcționari care au rămas în cadrul primăriei încă din vechea administrație, mulți dintre ei lucrează încă din administrația sovietică, care nu și-au schimbat mentalitatea, care derulează scheme frauduloase, care fură din banul public, care nedreptățesc cetățenii, care nu fac față funcției și poziției pe care o ocupă. Intenționăm să organizăm un recruiting serios pe bază de concurs, astfel încât funcționarii competenți, funcționarii profesioniști, funcționarii destoinici să poată ocupa aceste funcții în cadrul primăriei municipiului Chișinău. Vom face astfel încât acei 8.000 de angajați ai primăriei municipiului Chișinău să fie cei mai buni specialiști din rândul tinerilor, din rândul juriștilor, economiștilor, translatorilor, specialiști în administrația locală, să funcționeze, să lucreze eficient în cadrul administrației municipale. De asemenea, stimați prieteni, ne propunem să abordăm la modul serios și consecvent toate problemele municipiului Chișinău. Noi am candidat și vom candida în continuare dintr-un singur considerent. Foarte și foarte simplu. Oamenii au venit la noi pe tot parcursul activității noastre. Noi am primit oameni în audiență, chiar în această sală, așa cum am menționat și colegul meu Victor Ciobanu, i-am primit în audiență, i-am consultat, le-am oferit consultanță juridică gratuită și direct din sursă am aflat despre toate problemele pe care le au acești cetățeni. De aceea, programul nostru pe care îl facem public astăzi și pe care îl vom înmâna fiecare dintre dumneavoastră la finele conferinței de presă este bazat din problemele concrete și reale a cetățenilor. Noi am fost la ei acasă, noi am fost la construcțiile neautorizate, noi am fost la stația de depurare a apelor uzate, noi am fost la depozitul de gunoi și la Țânțăreni, noi am fost la practic toate construcțiile neautorizate de municipiul Chișinău, pe care eu personal, ca jurist, le-am reprezentat atât în instanțele de judecată, cât și în instituțiile statului. Acest program, făcut cu colegii noștri, cu experiență din cadrul partidului nostru, cu ambiția și cu competența tinerilor din cadrul partidului, este un program real, ambițios, care își propune să reformeze din structură toate instituțiile primăriei. Ne propunem de asemenea derularea unui program anticorupție în cadrul primăriei municipiului Chișinău. Ne propunem să facem astfel încât serviciile publice să fie accesibile și aproape de cetățean, iar banul public să fie cheltuit transparent și deciziile publice care sunt luate să fie consultate cu cetățenii activi, cu societatea civilă și cu asociațiile obștești.